Salutare, salutare și vin la voi cu o veste mare pentru că de astăzi proiectul Alex pe motor are un nou partener și anume aici sus undeva, vedeți, Motomus, da, e vorba de motomus.ro. Dragii de ei s-au hotărât să se alăture proiectului Alex pe motor și să mă susțină pe mine de acum, pe mine și pe Bela, în călătoriile noastre viitoare. Ce înseamnă asta? Pentru mine înseamnă că am doi parteneri noi importanți în turele ce urmează, mai ales acum că plecăm în Germania la Garmisch Express, și anume Cardo România și Mucof România. Pentru că Motomus sunt importatori oficiali. Aia unul la mână. Ce înseamnă pentru voi? Înseamnă că în curând veți putea folosi pe motomus.ro codul Alex pe motor 5 pentru o reducere 5% la aproape toate produsele.